Bun venit la primul meu tutorial. Acesta a fost obiectul de inspirație pentru crearea schiței tortului. Încep prin a vă arăta ce urmează să modelez. Am început cu botoșei pentru că știu că îmi vor ocupa cel mai mult timp. Este prima oară când modelez botoșei. Am printat un tipar, un șablon, să zicem așa, primul care l-am văzut pe internet, probabil va fi și ultima oară când voi folosi acest șablon. Am trasat și decupat forma tălpilor cu ajutorul unui scalpel. După care am netezit marginile. Înainte să începeți să folosiți pasta de zahăr, trebuie mereu frământată până devine elastică și moale. Mai departe am trasat și decupat și partea frontală a botoșelului. Vă recomand când folosiți șabloane tip hârtie să pudrați înainte puțin pasta de zahăr, ori cu zahăr pudră, ori cum fac eu cu amidon, pentru a evita să se lipească hârtia de pasta de zahăr. Când am delipit pasta de zahăr, umezesc cu o pensulă cu puțină apă. Având în vedere că pasta de zahăr este încă foarte moale la început, mă ajut de o bucățică de hârtie de bucătărie pentru a-și menține forma. Nu o să comentez pe tot parcursul videoului. Sunt o persoană destul de migăloasă când vine vorba despre artă, așa că o să vedeți cum tot bibilesc, ca să zic așa, botoșei. Așa că nu ezitați să încercați să vă răzgândiți, să adăugați un detaliu sau să scoateți un detaliu. Important este ca la final să fiți voi însuși mulțumiți de rezultat. Să vă vorbesc puțin și despre materiale și ustensile de lucru. Important este suprafața de lucru să nu lipească, de aceea folosesc acest covoraș de lucru din silicon. Al meu este deja ceva foarte uzat, de aceea am comandat unul nou și este pe drum. Sper ca pe viitor să nu mai umplu de tăieturi. Ca și ustensile de modelat, cele mai bune mi se par cele cu terminație de silicon. Scalpelul este și el un obiect important, mai ales pentru detalii, dar dacă nu dețineți unul, puteți folosi și un cuțit. Mai departe, bucățile acelea de plastic, nu știu ce nume să le dau. Menționez că trăiesc în Germania de aproape 10 ani de zile și mă scuz dacă toate nu folosesc cuvintele adecvate. Da, spuneam de bucățele acelea de plastic, le folosesc pentru a determina grosimea pastei de zahăr și pentru a avea o suprafață uniformă. Se găsesc în sete 3 grosimi diferite. Pentru a se întinde pasta de zahăr, se folosesc acele făcălețe sucitoare speciale pentru pasta de zahăr. Ele vin și cu 4 inele de gumă, de silicon, de diferite dimensiuni și au rolul tot de a determina grosimea pastei de zahăr, dar să fiu sinceră, nu le-am folosit niciodată pentru că folosesc acele plastice pentru stabilirea grosimei pastei de zahăr. La modelare folosesc doar pasta de zahăr modelatoare. Modelez foarte mult, inclusiv figurine, și este pasta de zahăr cu care mă parc cel mai bine. Câteodată modelez și cu ciocolată modelatoare. Botoșii acesta i-am făcut într-o pastă de zahăr pe care am achiziționat-o la început. Este deja colorată, culoarea albastră, și am zis cu ocazia asta reușesc să mă scap și de ea. Este o pastă de care nu am fost prea mulțumită. Mi se pare că este ceva mai uscată, mai greu de lucrat cu ea și chiar poate crea și fisuri, pot apărea fisuri. Dar având în vedere că am combinat-o cu puțin alb,
cu pasta pe care o utilizez acum și am în vedere că am căpătat și ceva experiență în peste un an jumate de când modelez, am reușit totuși să lucrez cu ea. Și am ajuns și la partea unde se pot adăuga diferite detalii în funcție de cum doriți să fie modelul final al pantofiorului. Eu am căutat să mă apropii de pantofiorul care se vede la început în rama aceea de poză. Șablonul pe care l-am găsit, după cum am spus, n-am căutat prea mult și am menționat că va fi probabil ultima oară când îl voi folosi, deoarece mi se pare că este un model destul de grosolan, dar pe internet se găsesc diferite versiuni de model de pantofiori de copil, de bebe. Puteți să cotați în funcție de ce doriți să iasă la final. Cam așa arată în punctul acesta. Mai departe vom adăuga alte detalii și voi da câteva accente de culoare.